Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Azi voi face lectura generală pentru ce a mai rămas din luna lui septembrie, așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe, trebuie să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care au lăsat mesaje, care au dat like, care s-au abonat, tuturor mii de mulțumiri și tot binele din lume. Așa că, dragilor, haideți să nu mai pierd timpul și să vedem cu ce energie terminați această lună septembrie, prima lună de toamnă acestui an. Să vedem care este energia, dragilor mei din Săgetător, pentru acest final de septembrie. Mulțumesc tare mult tuturor pentru răbdarea și înțelegerea de care dați dovadă. Nu știu, e ceva care... Cât de mult aș vrea să fac lecturi mai dese și mereu mi-apare câte ceva care trebuie rezolvat și unde eu trebuie să acord o atenție maximă. Așa că, dragilor, trebuie să vă mulțumesc pentru înțelegerea voastră și pentru răbdarea de care dați dovadă. Sper ca lucrurile să intre pe făgașul lor normal și să am mai mult timp și să public mai multe lecturi pentru voi. Bun, haideți să vedem energia cu care veți termina. Avem 11, un număr maestru. Un număr maestru care ne vorbește despre intuiție, ne vorbește despre conexiunea cu divinitatea și despre foarte multă spiritualitate. Forța, de asemenea, este o energie care ne vorbește foarte mult de acea putere interioară a fiecăruia dintre voi, de puterea de convingere, de puterea de a, cum să spun eu, de a obține anumite lucruri fără a folosi forța fizică, folosindu-vă doar spiritul de convingere, inteligența. Nu știu dacă Zodia Leu vă spune ceva sau nu, sau are legătură poate cu unii dintre voi, sau poate unii dintre voi aveți în cartea voastră natală probabil un ascendent în Leu. De ce nu? Cert este că ne vorbește foarte mult de răbdare, chiar de noroc, da? O reușită pe care o veți avea folosindu-vă, cum să spun eu, acest magnetism. O situație pe care o veți rezolva folosindu-vă modul de comunicare, modul de convingere, da? Abilități pe care unii dintre voi le au. De asemenea, ne vorbește foarte mult și de puterea bunătății, da? Puterea compasiunii. Cumva îți vei da seama, de fapt, cât de minunată poți fi și că poți rezolva foarte multe lucruri, cum am mai spus, fără să folosești forța fizică. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul și să vedem ce mesaje, ce sfaturi, ce energii vin pentru dragii mei din Săgetător în această ultimă perioadă din septembrie. Cumva aș putea spune că această energie a, cum să spun eu, puterea asta interioară pe care este chiar necesară în această ultimă perioadă din septembrie pentru a trece peste anumite provocări. Deci chiar este necesară, da? Această putere interioară, această forță interioară. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Și avem un 4 de bâte, un 7 de spade, steaua, un 3 de bâte și judecata.
Interesant. Bun. Haideți să vedem situația actuală. Situația actuală vă găsește într-o situație destul de stabilă. Patul de bâte ne vorbește în general de stabilitate, poate de anumite întâlniri, anumite celebrări, poate ai trecut în trecutul nu foarte îndepărtat prin momente destul de grele și acum e timpul să te bucuri. Poate unii dintre voi încă au o vacanță prelungită sau poate abia acum au reușit să plece în vacanță, o vacanță reparatoare, ca să zic așa, poate cu prietenii, cu familia sau pur și simplu ați făcut o schimbare, poate de loc. Situația actuală de asemenea ne mai vorbește pe partea asta profesională de îndeplinirea unui obiectiv. Ați reușit să îmbunătățiți, să aduceți îmbunătățiri vieții profesionale, poate prin găsirea unui loc de muncă, cumva sunteți pe drumul cel bun în care greu, încet, încet se îndepărtează de voi, mai ales pe partea asta profesională. Dacă vorbim de bănuți, se pare că sunteți într-o creștere destul de bună economică și posibil chiar să celebrați, poate, obținerea a ceva important din punctul ăsta de vedere material, dar asta numai în urma propriei voastre munci. Deci veți obține ceva, nu știu, poate niște bănuți în plus ați obținut, da? Dar ați depus efort, da? A fost după munca pe care voi ați prestat-o. Alții, poate, dacă vorbim de dragoste, au un eveniment în familie, poate trebuie să participe sau ați participat de curând, poate la vreun botez, la vreo nuntă. Cert este că a fost așa un eveniment care v-a adus bucurie. Iar cei singurei sunt, aș spune cu acest patru de bâte, că ați avut șansa să cunoașteți pe cineva la un eveniment, da? Care, cum am mai spus, poate să fie nuntă, botez, oricare alt eveniment care vine cu voie bună și cu bucurie. Ce încercați să nu mai dați importanță sau încercați să nu vă mai intereseze așa mult, și eu aș spune că foarte bine că faceți acest lucru. De ce? Pentru că este un 7 de spade, care ne vorbește de o trădare, de o înșelăciune, de minciuni. Lucruri care, atât pe plan profesional, material sau amoros, v-a cam dat bătăi de cap și v-a cam necăjit așa în ultima perioadă. Poate pentru unii dintre voi, dacă vorbim de viața asta profesională, poate șefii nu mai aveau încredere în voi sau poate voi la rândul vostru, dacă sunteți șefi, cumva nu mai aveați încredere în anumiți angajați. Sau dacă vorbim de dragoste, cumva nu mai aveți încredere într-o persoană care v-a înșelat așteptările și care, chiar dacă poate i-ați dat șanse, peste șanse, cumva lucrurile nu s-au schimbat, încă chiar poate au mers mai rău decât voi ați fi crezut. Așa că toate aceste lucruri negative, toate aceste lucruri, încercați să nu vă mai intereseze și încercați să nu vă mai afecteze. Ce vine către voi pentru acest sfârșit de septembrie? Avem steaua. Avem steaua, semnul vărsătorului, poate vă spune ceva, care ne vorbește de speranță, de acea forță pentru a merge înainte, de acea încredere pe care o vei căpăta în tine sau poate și în alte persoane care sunt demne de încrederea ta și care te vor ajuta să treci sau te-au ajutat să treci o perioadă destul de dificilă din viața ta și în felul ăsta să recuperezi acea credință în primul rând în tine și mai ales în binecuvântările Universului. E o situație destul de favorabilă care vine în viața ta. Cumva, pentru unii dintre voi chiar putem vorbi de o veste îmbucurătoare pentru cei care își doresc și aceea venirii pe lume a unui copilaș. Dacă vorbim de muncă, se pare că e posibil o avansare sau e posibil să obții poate un job foarte bun și în felul ăsta e ca și cum ți s-ar îndeplini o dorință, da? Pe partea asta profesională. Dacă vorbim de bănuți, atunci se pare că norocul va fi de partea ta și
poți avea un câștig extra. Da? Sau, nu știu, dacă ai vreo firmă, să faci o foarte bună afacere în acest, până la finalul lunii lui septembrie. Cum de asemenea, dacă vorbim de dragoste, este pentru cei care sunteți într-o relație, veți avea un timp fericit, un timp liniștit în relația voastră. Cei singurei, dacă cumva sunteți nefericiți, se pare că sunt mari șanse să apară o mare dragoste și care să aibă ceva legătură poate cu zodia Vărsător, de ce nu? De ce anume trebuie să țineți cont în acest sfârșit de septembrie și avem judecata? Trebuie să țineți cont că puteți triumfa, puteți avea schimbări pozitive în viața voastră și care chiar sunt necesare, dar mai ales e posibil ori o reîmpăcare cu alte persoane sau o reîmpăcare cu tine, dar să te împaci tu cu tine și să-ți dai seama că ai făcut tot ce a ținut de tine într-o anumită situație și că mai mult de atât nu se putea face. Da, asta ar fi o reîmpăcare cu tine însuți. De ce anume trebuie să mai ții cont că tot ce ți s-a întâmplat, poate pentru unii dintre voi în ultima perioadă, a fost o lecție importantă pe care viața s-a dat-o și de care va trebui să ții cont. Pentru alții ne poate vorbi de un apel important care poate să aibă legătură poate cu munca, da? Și în felul ăsta să vezi că tot efortul tău de până acum a meritat și că va fi valorat într-un mod foarte pozitiv. Singura atenționare cu care vine această carte totuși și va trebui să ții cont de acest lucru, atenție mare la prejudecăți precipitate, la a judeca poate pe alții pe baza unor lucruri care chiar nu au importanță sau poate a fi tu judecat într-o manieră greșită și ținându-se cont de anumite aspecte care, cum am mai spus, nu sunt chiar atât de importante. Da, asta ar fi atenționarea. De ce spun acest lucru? Pentru că toate aceste prejudecăți pot altera anumite relații, chiar și la locul de muncă sau în general în relațiile voastre cu ceilalți. Dacă vorbim de bănuți, atunci trebuie să vă spun că trebuie să țineți cont că e posibil să fie necesară semnarea poate sau facerea unor, vai ce cuvânt am scos, semnarea sau achiziționarea unor documente, ceva legat de justiție, ceva legal, da? Pentru a avea cumva un răspuns pozitiv. Se pare că va fi nevoie totuși de o anumită documentare în prealabil și lucrurile vor merge destul de favorabil pentru voi. Dacă vorbim de dragoste, trebuie să țineți cont că armonia și înțelegerea sunt lucruri importante într-o relație, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație și dacă poate în acest moment simți că ești nefericit, nefericită, poate că ar trebui să faci o mică pauză și să gândești un pic lucrurile la rece, să vezi dacă într-adevăr merită să schimbi ceva sau să accepti ceva sau pur și simplu trebuie să faci o schimbare așa de direcție. Cei singurei aș spune că trebuie să ții cont că e posibil să ai șansa să faci o încercare de a reîncepe o nouă relație, dar cu o iubire mai veche. Să reîncepi, mai bine zis, o relație cu cineva din trecutul tău. Așa că apare cineva. Sunt mari șanse să apară cineva din trecut și care să te tenteze oarecum să reîncepi această relație. În schimb, ce este necesar să știi, și avem un 3 de bâte, este necesar să știi că va fi o situație în care vei obține ceva.
Vei obține ceva poate în urma unei călătorii sau vei obține ceva în urma unui studiu, a terminării unor studii, da? Unor cursuri. Cumva este necesar să știi că vei avea momente în care vei vrea să deții controlul asupra unei situații și vei depune un efort destul de susținut pentru a îmbunătăți această situație. E posibil să fii nevoit să faci anumite călătorii, poate pe motive profesionale, iar dacă nu vei vedea rezultate imediate, asta nu înseamnă că ele nu vor apărea. Doar că va trebui probabil să ai un pic mai multă răbdare, pentru că rezultatele vor veni. Ce-ar mai fi necesar să știi că dacă într-o relație, vorbind de viața amoroasă, ești apreciat și valorat pentru tot ceea ce tu faci în cadrul relației tale, atunci lucrurile merg bine. Dacă nu, e posibil poate să nu fii cu persoana potrivită sau poate în locul potrivit, una din două. Iar cei singurei ar trebui să-și facă timp. Să-și facă timp dacă chiar își doresc pe cineva în viața lor, pentru că muncesc prea mult și asta cumva vă împiedică să cunoașteți persoane noi. Bun, haideți să vedem și un ultim mesaj pentru dragii mei din Săgetător, pentru această ultimă perioadă din luna lui septembrie. Un mesaj pentru Săgetător, te rog. Sunt foarte multe. Mai încercăm. Un mesaj, te rog, pentru Săgetător. La fel de multe, sunt multe mesaje, să vedem, totuși poate ne scoate una, da? Mergi pe podul fericirii și avem numărul 42, asta înseamnă un număr 6, care ne vorbește de armonie, dar în același timp 6 este atât numărul armoniei cât și numărul distrugerii. Știu că sună un pic în antiteză, dar cumva necesitatea de a distruge ceva nefolositor pentru a construi ceva nou, mai sănătos. E acea necesitate de a te echilibra sau a echilibra ceva în viața ta. 6 ne vorbește de asemenea de comunicare, de o vindecare, da? Mai ales la nivel spiritual și nu numai, și poate și la nivel fizic. Ne vorbește de generozitate și, cum să spun eu, un echilibru foarte mult spiritual și, de ce nu, chiar și financiar. Cine spune acest mesaj? Mergi pe podul fericirii, pentru că acesta te va duce către emoțiile cele mai profunde. Mai puțin profunde. Foarte interesant. De ce? Pentru că simt că este un mesaj care vine foarte mult pe partea asta amoroasă. E posibil să vină situații în viața voastră, dragilor, care, cum să spun eu, în care efectiv vi se întinde, vi se deschide o șansă de a vă bucura de emoții perfect normale, emoții pe care în mod normal ar fi trebuit să le simțiți, în mod normal ar fi trebuit să beneficiați de aceste sentimente, de aceste emoții. Pentru că chiar și prin esența acestui mesaj, mergi pe podul fericirii, iar acesta te va duce către emoții puțin profunde, adică care sunt la suprafață și pe care poate ar fi trebuit să ai parte de ele de-a lungul vieții și poate nu ai avut. Sunt lucruri simple, sunt lucruri la îndemâna tuturor, sunt sentimente pe care fiecare dintre noi le putem simți. Nu trebuie să le aprofundăm foarte mult ca să le simțim. Nu știu, aș da un exemplu așa să mă fac mai bine înțeleasă. Să zicem că
la un moment dat, nu știu, primești un cadou, un obiect care poate îți aduce aminte de ceva special din viața ta și simți așa în interiorul tău o bucurie ca aceea a unui copil care primește cadoul de Crăciun. Da, sunt sentimente care nu necesită foarte multă profunditate, dar care sunt, prin simplitatea lor, totuși sunt atât de importante. Și îți dă acea stare de bine. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de fiecare dată pentru prezență, vă mulțumesc încă o dată pentru înțelegere și pentru răbdare. Sper să aveți un sfârșit de septembrie cât mai liniștit, cât mai plin de multe vești bune și de multă energie pozitivă, iar până data viitoare când ne vom revedea, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.